poate mai mult la mișto decât de concurenți. Am vrut să facem așa și o demonstrație a forței pâinilor lor, dar... Aia o facem noi la final, că știi că eu cam peste 1000. Te blocam, nu? Cei doi își iau locurile în fiecare colțuri. Lucian Danilescu este în colțul albastru și Gabriel Boroș în colțul roșu. Ne așteptăm să fie pregătiți ambii și apoi să putem da drumul primei runde. Încă o dată pentru cei care aveau venit lângă noi, fie pe internet, fie pe TV pe Sport.ro, avem 3 reprize de 2 minute. În primul meci a fost nevoie de o repriză, cred că, nu știu, a trecut un minut. Așa, în al doilea meci am ajuns la repriza a doua, dar cam tot la un timp foarte... Intrarea mult mai lungă ca meci. Intrarea ring. Dar eu, da, mă, dar copilul a spus să-l lase, dar eu ți-a dat fleci și a fost suficient la tăiat, asta e. N-a dat de nou. Ia, variază acum, băi. Să vedem, vezi să variază. Eu trebuie să fiu imparțial, corect? Cum împărțiți cu generalitate au făcut lucrurile public. Despărțiți cu toții doi, foarte nervoși ambii. Lucian Danilescu a intrat în ritmul foarte nervos și s-a luat până la mine, a fost concentrat și caută. Eu trebuie să fiu imparțial, nu mă pot abține. Știi, am o problemă cu imparțialitatea. Da, mai bine mă abține. Altfel sportivi și jucători foarte buni, care au fost selectați ca să caută un greu din țară. Ia să vedem cum continuă. Din nou de să fii și să fii pe picior de plecare în spate, dacă vii peste noi. Eu pățesc ca la Timișoara, știi, dar fac comentar, nu mai comentez nimic. Și tu dai coate, bă, rămâi cu la plecare, bă, mai zice ceva? Nu prezește de ei. Dar poate că le-am scris mine comentează, te rog, mai faci șansă la tot. Egal de Lucian Danilescu, cel care are căsută în colțul albastru și Gabriel Boroș din colțul roșu. Știi de ce mi se pare o bărbă foarte deschisă la Gabi Boroș? Poate e doar impresia mea, dar cred că și Lucian începe să încerce să fie bună de treaba asta, știi? Oh, a prins piciorul și a reușit să dea una cu celălalt. Dar n-a reușit să... Mamă, dacă... Și, gol, finalul primei reprize, se întâmplă golul de la Marcin Gol.